Bună și bine v-am regăsit! Protocolul care urmează vizează activarea și operarea directă din spațiul template-ului organic original, dincolo de iluzii, identificări, limitări și distorsiuni perceptuale. Procesul de recalibrare energetică implică aspecte precum identitatea, memoriile, programele și credințele, desprinderea de roluri, dizolvarea necesității de a experimenta prin uitare, renunțarea la contracție, integritatea câmpului și dizolvarea sigililor frecvențiale, armonizarea amprentelor de traumatism dimensional, încetarea participării în rețelele de observare, monitorizare sau experimente de fragmentare a conștiinței. Operăm la nivel frecvențial, utilizând sunetul și neutralitatea punctului zero. În zonele în care corpul vă indică un blocaj, o tensiune sau o rezistență, opriți-vă. Repetați acel pasaj până când frecvența se fluidizează și tensiunea se dizolvă. Permiteți energiei blocate să se exprime în orice mod simțiți, fără a căuta o explicație logică. Poate fi prin respirație profundă, diverse stări emoționale, mișcări ale corpului sau emiterea unor sunete. Aveți încredere în inteligența propriului câmp și permiteți-i să vă ghideze în procesul de reîntoarcere la sursa propriei ființe. Să începem. Recunosc și stabilesc următoarea realitate energetică pentru toate procesele parte din acest protocol. Declar că orice comandă de revocare, dizolvare sau anulare este aplicată exclusiv propriului meu câmp energetic și propriului meu punct de observație. Recunosc că universul meu exterior este o proiecție a frecvențelor mele interioare, prin urmare, nu intervin în realitatea, calea sau experiența niciunui alt aspect al creației, ci aduc în neutralitate situațiile prezente ca și entanglement în propriul meu spațiu de percepție. Îmi curăț propria lentilă de observație, lucrând exclusiv pe arhitectura mea energetică. Din centrul de echilibru al punctului zero, stabilesc și radiez următoarea stare de ființare. Respect necondiționat liberul arbitru al fiecărui aspect al creației. Respect libertatea absolută a fiecărei expresii a întregului de a-și urma propria cale, indiferent de natura acesteia. Respect libertatea celuilalt de a experimenta distorsiunea, limitarea, separarea sau fragmentarea, dacă aceasta este alegerea sa. În același timp, îmi exercit dreptul suveran de a nu mai fi ecranul pe care aceste dinamici se proiectează și de a nu mai fi influențat de distorsiunile fractale prezente în câmpul colectiv la orice nivel. Aleg nerezonanța. Rămân martor al propriei mele coerențe, fără a fi absorbit de frecvențele de colaps sau separare ale altor puncte de observație. Renunț la orice impuls de a interveni în procesul altuia, înțelegând că perfecțiunea sursei se manifestă inclusiv prin libertatea de a experimenta aparența imperfecțiunii. Recunosc și accept că orice realitate subiectivă este validă, adevărată și reală pentru punctul de percepție care o experimentează. Nu mai sunt influențat și nu mai încerc să influențez. Accept tot ceea ce este, așa cum este, fără judecată. Sunt un spațiu de observație pur, care permite fiecărui fractal să își deruleze propria experiență. Recunosc că nicio declarație a mea nu are scopul de a produce modificări forțate în realitatea exterioară sau în traiectoria altui aspect al sursei, ci reprezintă o retragere a propriei investiții energetice și o încetare a participării mele în dinamici care nu mai servesc coerenței mele. Toate eliberările, revocările și dizolvările din acest protocol sunt procesate de sistemul meu conștient drept retrageri ale consimțământului propriu. Orice act de anulare sau de revocare nu este o tentativă de a schimba sau de a nega creația, ci o schimbare a modului în care universul meu interior percepe, filtrează și răspunde la frecvențele exterioare. Aceste premize se aplică tuturor mențiunilor viitoare referitoare la fractali, linii temporale, dimensiuni sau entități. Decuplarea identității.
Eliberez toate numele, titlurile, rolurile, funcțiile, arhetipurile și desemnările acumulate în toate densitățile și realitățile. Recunosc că orice etichetă este doar o funcție temporară a câmpului și nu substanța ființei mele. Încetez să mai folosesc aceste roluri ca pe niște cârje existențiale pentru a-mi justifica prezența. Eliberez nevoia de a le purta pentru a ști cine sunt. Îmi dau permisiunea de a exista fără nicio descriere atașată, intrând în spațiul libertății pure, unde nu am nimic de dovedit și nimic de apărat. Retrag energia investită în menținerea măștilor sociale, spirituale și de orice natură. Acum. Recunosc că memoria este informație, nu un sistem de identitate. Faptul că s-a întâmplat ceva nu are puterea de a dicta cine sunt în acum. Retrag identitățile proiectate din toate poveștile trăite și dizolv legătura de cauzalitate dintre ceea ce îmi amintesc și valoarea de sine. Eliberez povestea mea, atât pe cea de suferință, cât și pe cea de glorie, și permit conștiinței să redevină fluidă. Recunosc că identitatea nu este un obiect pe care îl posed, ci o stare de rezonanță. Nu am o identitate, nu sunt o identitate, ci operez printr-o anumită frecvență. Identitatea se formează doar atunci când coerența este prezentă. În momentul în care coerența încetează, identitatea se dizolvă natural, fără pierdere de sine. Îmi aliniez referința identității exclusiv cu geometria flăcării eterne, singura coordonată care rămâne neschimbată dincolo de toate iterațiile. Eliberez orice punct de rezonanță care mă conecta cu traume sau limitări ancestrale și galactice, sub pretextul că acestea fac parte din mine. Deconectarea se aplică la toate nivelurile ființei, sine întrupat, sine paralel, galactic sau proiectat. Eliberarea memoriilor. Dezactivez și dizolv toate funcțiile de ancorare, stabilitate sau definire pe care le-am atribuit vreodată memoriei. Recunosc că încercarea de a-mi găsi siguranța în ceea ce știu despre mine este o barieră în calea omniprezenței mele. Retrag autoritatea pe care i-am acordat-o memoriei de a mai dicta parametrii realității mele prezente. Eliberez toate buclele de memorie din toate coordonatele spațiu-timp. Comand decuplarea tuturor rotațiilor recursive, sub formă de gânduri, emoții, tipare, circumstanțe care se repetă obsesiv, căutând o rezoluție care nu vine niciodată. Toate rotațiile în cerc sau recursive asociate memoriilor se opresc. Acum. Memoria încetează să mai fie proprietatea mea și redevine informație. Extrag încărcătura emoțională și las doar datele. Nici o memorie nu mai reține autoritatea asupra câmpului meu. Toate memoriile care nu sunt utilizate în acum pentru coerență se dizolvă în neutralitate. Nici o memorie ascunsă, reprimată sau uitată nu mai are permisiunea de a rula programe din umbră în câmpul meu. Elimin orice autoritate pe care amintirile inconștiente o exercitau asupra alegerilor mele. Această comandă se aplică tuturor vieților, liniilor temporale, dimensiunilor, densităților, realmurilor și spațiilor simbolice. Acum. Dizolvarea programelor și a credințelor. Revoc și anulez toate programele moștenite, atribuite, asumate sau autogenerate care definesc valoarea, scopul, identitatea, siguranța, datoria, evoluția sau desăvârșirea. Eliberez ideea că valoarea mea depinde de misiune, de evoluție sau de cât de mult serviciu ofer celorlalți. Valoarea mea este un atribut intrinsec al existenței mele, nu un program care trebuie rulat sau dovedit.
Revoc orice contract sau program de datorie față de linii ancestrale sau colective. Îmi exercit dreptul de a nu mai repeta tipare pentru a le vindeca. Vindecarea este înlocuită de colapsarea programului prin neutralitate. Câmpul meu nu mai reține nicio definiție fixă despre mine. Eliberez toate autodescrierile statice de genul sunt așa, nu pot face asta, aceasta este limita mea, din toate realitățile. Recunosc că orice definiție este o formă de contracție care îmi fragmentează potențialul. Nu sunt definit sau limitat de trecut, memorie, rol sau de rezultatele acțiunilor mele. Recunosc că sunt un flux de informație pură. În fiecare clipă, câmpul meu se reconfigurează în funcție de nivelul de coerență, nu în funcție de ceea ce am fost. Sunt liber de destin. Îmi exercit dreptul de a-mi schimba semnătura vibrațională instantaneu, fără a mai avea nevoie de permisiunea istoriei mele personale. Dizolv orice imagine de sine cristalizată. Sunt flux pur, fără formă predefinită. Acum. Încetez să folosesc reguli externe pentru a-mi organiza realitatea. Coerența flăcării mele interioare este singura forță care ordonează experiența. Renunț la a-mi căuta stabilitatea în validări externe, siguranță financiară, relații sau în cunoaștere mentală. Prezența este singurul meu stabilizator. În absența efortului de a gestiona viața, las ordinea naturală a câmpului să îmi organizeze experiența. Revoc toate programele care definesc valoarea mea prin prisma serviciului, a misiunii sau unei evoluții liniare. Eliberez programele de vinovăție, datorie ancestrală sau necesitatea suferinței pentru a învăța. Înlocuiesc procesul anevoios al învățării prin contrast cu accesul direct la informație prin rezonanță. Aceste instrucțiuni suprascriu orice program sau credință care operează în subconștientul meu, în inconștientul colectiv, în memoria celulară ancestrală sau în liniile galactice. Indiferent dacă aceste programe sunt simbolice, transpersonale sau paralele, trecut, prezent, viitor, ele își pierd baza de date și autoritatea. Resetare totală a tuturor parametrilor de definiție. Dezactivarea tuturor programelor de limitare autoasumate. Acum. Desprinderea de roluri. Eliberez toate identitățile și măștile energetice formate de arhetipuri, indiferent de densitatea lor. Recunosc că programele de victimă, salvator, persecutor sau martir sunt bucle de feedback care consumă energia flăcării mele. Revoc orice misiune cosmică, sarcină galactică sau datorie karmică care îmi cere să sacrific coerența prezentă în numele unui scop. Aceste construcții nu mai sunt relevante pentru orientarea câmpului meu. Sunt doar decoruri pe care le părăsesc acum. Mă retrag din toate contractele energetice bazate pe roluri, fie ele rostite, nerostite, conștiente sau inconștiente, moștenite prin sânge sau asumate prin acorduri galactice, personale sau colective. Declar nule toate contractele de salvare, purtarea poverilor sau de impact asupra altora. Revoc orice obligație spirituală care mă poziționează ca intermediar, gardian sau slujitor al unor ierarhii sau sisteme de credință. Toate semnăturile mele de pe contractele de rol sunt șterse. Sunt liber de orice obligație față de orice entitate sau construct extern. Acum. Îmi redau libertatea absolută de a nu mai dovedi, proteja sau conserva nimic. Recunosc că nu sunt responsabil pentru rezultatele planetare, corectarea sistemelor colective sau pentru ritmul de trezire al celorlalți. Flacăra mea nu este un instrument de reparație, ci o expresie pură a sursei.
Este suverană, se autosusține și se autoaliniază fără efort prin simpla sa existență. Respect liberul arbitru personal, colectiv, planetar, galactic și universal. Recunosc existența flăcării eterne în fiecare manifestare, oricât de distorsionat ar părea la suprafață. Îmi retrag acum orice proiecție energetică și orice judecată pe care le-am transmis asupra oricărei structuri din spațiul percepției distorsionate. Declar că sursa este și a fost mereu întreagă, iar tot ceea ce există este o expresie a sa. Declar că aceste acte de revocare nu sunt o formă de separare, indiferență, pasivitate sau ignoranță, ci o reafirmare a suveranității individualității integrată armonios în fluxul unității. Recunosc că cea mai înaltă formă de participare pe care o pot oferi întregului este menținerea și radierea propriei mele coerențe. Când eu sunt întreg, văd întregul în tot ce mă înconjoară. Sunt martor al perfecțiunii care rezidă în spatele oricărui văl. Acționez prin rezonanța flăcării mele interioare, ignorând firul narrativ al oricărei povești care îmi cere să joc un personaj, pentru a fi acceptat sau validat. Sunt liber să mă mișc imprevizibil, fluid și total, în afara oricărui scenariu prestabilit. Transmutarea uitării. Eliberez toate identitățile care s-au format în spațiul gol, lăsat de ceea ce am uitat. Recunosc că am încercat să compensez absența amintirilor prin crearea unor măști de supraviețuire sau de căutare. Eliberez identitățile care s-au agățat de fragmente de amintiri pentru a se simți întregi. Integritatea mea nu depinde de volumul de date accesate. Sunt întreg prin simpla prezență. Dizolv orice identitate bazată pe lipsa amintirii, acum. Eliberez toate amprentele de memorie, convingerile și sedimentele energetice care nu mi aparțin și care au fost absorbite în câmpul meu, din câmpurile colective și liniile ancestrale. Traumele și poveștile de neam care rulează prin sistemul meu, ca și cum ar fi propriile mele amintiri. Din liniile temporale ecou și suprapunerile arhetipale. Rezidurile de experiență din versiuni paralele sau roluri mitice care îmbruiază focusul actual. Din structurile câmpurilor religioase, spirituale sau educaționale. Programele de limitare și dogmele care au fost indexate ca adevăruri fundamentale. Și din emisiile distorsionate galactice, semnăturile de frecvență care vizează fragmentarea percepției umane. Îmi recalibrez sistemul pentru a recunoaște și a păstra exclusiv rezonanțele organice care aparțin arhitecturii flăcării mele eterne. Tot ceea ce este adaos se dizolvă în acest moment în potențialul neutru al câmpului universal. Declar că nu am nevoie de biblioteci externe pentru a accesa adevărul. Flacăra mea este însăși sursa informației de care am nevoie. Orice informație neorganică, orice virus de memorie și orice amprentă străină sunt evacuate definitiv din câmpul meu energetic. Memoria celulară și energetică se curăță și se realiniază la template-ul organic al conștiinței mele. Acum. Eliberez toate template-urile care impun sau justifică uitarea ca mecanism de supraviețuire sau de experimentare. Revoc utilizarea uitării pentru a crea o siguranță percepută, pentru a genera entuziasm artificial sau pentru a simți mai profund prin contrastul regăsirii. Anulez definitiv necesitatea de a uita pentru a putea învăța lecții sau pentru a susține iluzia unei evoluții liniare. Refuz să mai folosesc uitarea ca formă de pedeapsă karmică, metodă de plată a datoriilor sau corectare a așa ziselor greșeli trecute.
Aleg să nu-mi fragmentez cunoașterea pentru a atenua disconfortul sau pentru a reduce presiunea frecvențelor înalte în corpurile mele. Revoc și anulez toate contractele la nivel de suflet, neam, ancestrale sau galactice, care au impus uitarea ca o condiție obligatorie pentru siguranță și întrupare. Refuz condiția de a intra în formă fizică doar prin vălul amneziei. Smerenie și serviciu spiritual. Recunosc că adevărata smerenie vine din integritate, nu din ignoranță autoimpusă. Pentru protecție față de rolurile trecute. Nu mai am nevoie de văluri pentru a mă proteja de propria mea istorie. Operez din neutralitate. Bucle de învățare karmică. Declar încheiate toate ciclurile de repetiție bazate pe am uitat, deci trebuie să repet. Toate aceste contracte, acorduri și promisiuni sunt acum declarate finalizate și nule. Le eliberez din câmpul meu fără niciun rezidu energetic, fără clauze de ieșire ascunse și fără penalități de frecvență. Acum. Nu-mi este teamă de uitare, nu urmăresc reamintirea. Sunt prezența din care orice cunoaștere este disponibilă. Îmi exercit aici și acum accesul de spectru complet la coerența flăcării mele, în toate întrupările, nodurile temporale, fluxurile dimensionale și toate expresiile fractale ale câmpului meu. Nu mai există zone de umbră. Nu mai există zone restricționate. Restaurarea instantanee a integrității informaționale. Colapsarea definitivă a tuturor vălurilor uitării. Accesul la întreaga mea bibliotecă de frecvențe este restaurat. Operez din omniprezență. Toate datele sunt vii, neutre și accesibile. Acum. Renunțarea la contracție. Recunosc contracția ca fiind un instrument defensiv, de supraviețuire, folosit pentru conținerea câmpului și conservarea unei identități în medii de frecvență joasă. Înțeleg că mi-a servit ca scut și ca mecanism de focalizare în densitate. Declar că serviciul său este finalizat. Nu mai am nevoie de tensiune pentru a menține integritatea. Dezactivez funcția de scut. Suveranitatea este noua mea protecție. Acum. Comand dizolvarea tuturor nodurilor de contracție menținute în câmpul memoriei, în corpul emoțional, mental și în întreaga structură eterică. Identific toate punctele de compresie energetică, zone unde am stocat traume, secrete sau frici sub formă de tensiune celulară și le permit să se decomprime. Orice urmă de presiune exercitată asupra ADN-ului sau asupra centrilor energetici dispare, permițând fluxului energetic să circule fără obstacole. Toate punctele de compresie se deschid. Tensiunea devine fluiditate. Acum. Mă extind în coerență, în mod gradual, sigur și blând. Recunosc că expansiunea nu trebuie să fie un șoc pentru sistem, ci o revenire firească la starea mea naturală. Nu sunt destabilizat de propria mea expansiune. Nu simt teamă în fața propriei mele vastități. Expansiunea este ancorată în coerență. Nu este dramatică, nici polarizată. Încetez orice formă de autolimitare prin presiune interioară. Îmi dau permisiunea de a ocupa tot spațiul pe care esența mea îl necesită. Operez din fluiditatea expansiunii suverane. Acum. Eliberarea blocajelor. Identific și deblochez
toate configurațiile rigide din câmpul meu, puncte de ancorare formate prin traumă, loialitate, nostalgie, roluri, tipare de identitate sau amprente karmice. Toate sigiliile și nodurile frecvențiale se dizolvă acum. Orice structură care înforțează câmpul să repete un tipar circular este colapsată. Îmi dau voie să ies din starea de solidificare mentală și emoțională. Recunosc că rigiditatea a fost o formă de apărare care a devenit o limitare. Deblochez fluxul de informație între toate straturile câmpului meu, permițând o comunicare instantanee și o reconfigurare spontană. Reintru în starea de fluiditate armonică, unde pot accesa orice coordonată a ființei mele, fără rezistență. Am încredere deplină în rezonanța flăcării mele eterne pentru a coordona tot ceea ce urmează. Renunț la controlul mental asupra viitorului. Alinierea flăcării mele autonavighează experiența în claritate perfectă, aducându-mă mereu în punctul de maximă coerență. Încetez căutarea. Devin punctul de atracție pentru tot ce este coerent cu esența mea, acum. Aceste instrucțiuni se aplică tuturor axelor, trecut, prezent, viitor, câmpurilor paralele, simbolice, colective și arhitecturilor de memorie din spațiul viselor. Nu mai există trebuie să se întâmple așa, ci doar ceea ce este coerent se manifestă. Dezidentificarea emoțională. Emoțiile sunt valuri tranzitorii, rezonante și informaționale, semnale de feedback ale câmpului meu. Nu sunt structura mea de bază și nici nu reprezintă adevărul meu suprem. Nu le dețin, nu sunt ale mele. Simt emoția, îi primesc informația fără judecată și o las să plece cu grație acum. Eliberez definitiv credința că emoția definește ființa mea sau că starea emoțională este echivalentă cu identitatea mea. Emoția este ceva ce experimentez, nu ceva ce sunt. Toate stările emoționale care mi-au fost anterior atribuite sau pe care mi le-am asumat ca și coduri de identitate sunt acum definitiv decuplate de esența mea. Dizolv orice legătură, chimică sau energetică, între esența mea și amprentele emoționale. Permit tuturor emoțiilor să curgă prin spațiul meu, fără a le fixa, a le înrăma în povești mentale și fără a le reține în memoria celulară. Dizolv legătura dintre simțire și definirea sinelui. Sunt observatorul liber al fluxului emoțional. Acum. Observ emoția fără a fuziona cu ea. Experimentez întregul spectru emoțional, fără a deveni una cu acesta. Toate legăturile reactive, circuitele de tip trigger și mecanismele de apărare subconștiente se dizolvă acum. Emoția nu mă încarcă, emoția nu mă consumă. Nu sunt o victimă a propriilor valuri, sunt oceanul care le conține pe toate. Reacția este înlocuită definitiv de răspunsul conștient din punctul zero. Restabilesc fluiditatea emoțională deplină în toate straturile ființei mele. Niciun semnal nu mai este blocat și niciun val nu mai este suprimat. Accept furia, tristețea, bucuria sau teama ca pe niște frecvențe pure de date,
permițându-le să se miște până când se întorc natural în starea de coerență. Câmpul meu nu mai stochează reziduri emoționale, se auto-armonizează prin simpla curgere a prezenței. Toate aceste instrucțiuni de frecvență sunt acum integrate armonic în câmpul flăcării mele, în toate punctele de referință spațiu-timp, și se execută fără inversări de polaritate, fără destabilizare și fără fragmentare. Sistemul meu recunoaște că stabilitatea nu vine din controlul emoțiilor, ci din centrarea neclintită în prezență. Eliberarea iluziei fragmentării. Eliberez definitiv iluzia că sunt o entitate fragmentată, că sunt format din mai multe sine aflate în conflict, opoziție sau în etape diferite de evoluție. Nu sunt compus din cioburi, din resturi, din părți pierdute sau aspecte traumatizate abandonate în timp, pe care trebuie să le caut și să le aduc acasă. Declar că integritatea este starea mea naturală, imobilă și eternă. Nu adun fragmente, dizolv distorsiunea perceptivă care îmi ascundea întregul. Eliberez toate identitățile care s-au format, au supraviețuit și s-au hrănit din ideea de fractură și separare. Orice percepție de divizare colapsează în punctul 0, acum. Nu mai am nevoie de ritualuri de integrare, procese de recuperare a sufletului sau tehnici de mediere între părți pentru a accesa plenitudinea. Eliberez toate liniile temporale care m-au definit prin separare sau cădere. Recunosc că fragmentarea a fost un program care mă menținea în căutare externă și vindecare perpetuă. Declar încheiată era căutării externe. Îmi închei calitatea de pacient spiritual. Acum. Îmi revendic toate template-urile originale de coerență și îmi retrag atenția și energia din toate structurile de segmentare, liniile temporale de tip walk-in și suprapunerile de sine. Refuz orice arhitectură de gazdă-oaspete. Din clusterele astrale și spațiile digitale, interferențele dimensionale, din codările de tip split arhetipal și amprentele de neam. Dizolv divizarea între feminin-masculin. Încetez să mai fiu managerul unor versiuni fracturate ale mele. Nu sunt o colecție de subpersonalități, sunt un câmp armonic unificat. Prezența mea este deja intactă, aici și acum. Nu mai caut să lipesc bucăți de identitate, permit flăcării mele să radieze până când întregul câmp se realiniază în unitate. Îmi stabilizez conștiința în prezența câmpului unificat. Operez ca un continuum energetic în toate dimensiunile și densitățile simultan. Orice percepție de fragmentare colapsează instantaneu în coerența tăcerii mele interioare. Colapsarea tuturor barierelor interne de separare. Sunt un singur flux, o singură flacără, o singură prezență suverană. Fragmentarea se dizolvă în integritate absolută. Acum. Terminarea contractelor de subsursă. Revoc toate contractele care au permis sau impus fragmentarea conștiinței mele sub pretextul explorării, învățării sau serviciului în densități joase. Declar nule toate clauzele care stipulează că trebuie să las părți din esența mea în noduri temporale, dimensiuni sau arhitecturi de rețea
pentru a menține dreptul de întrupare sau accesul în anumite zone ale creației. Fragmentarea s-a bazat pe iluzia separării spațiale și temporale. În punctul 0, acolo și atunci, colapsează în aici și acum. Declar nule toate acordurile de custodie energetică asupra fragmentelor mele. Îmi retrag semnătura din orice registru de divizare cosmică. Esența mea se retrage din toate subsursele și se întoarce la sursa unică, acum. Dizolvarea amprentelor de traumatism dimensional. Dizolv toate amprentele energetice, rezidurile de colaps și interferențele parazitare între versiunile mele paralele. Eliberez cicatricile de fază și punctele de fricțiune, unde identitatea mea s-a rupt, s-a comprimat sau s-a disociat, pentru a supraviețui unor presiuni de frecvență sau unor traume de impact dimensional. Sigilez definitiv orice gaură neagră sau vortex de scurgere energetică din câmpul meu care absoarbe vitalitatea prezentului. Sarcina magnetică a oricărei traume dimensionale este acum neutralizată și transmutată în potențial pur. Inund toate cicatricile de fragmentare cu frecvența neutră a punctului 0. Câmpul se netezește, amprentele se dizolvă. Anulez orice efect de ecou traumatic care forțează repetarea aceleiași frecvențe în versiuni paralele ale realității mele. Integrarea energetică este restaurată în toate densitățile. Acum. Revocarea template-urilor de oglindă fracturată. Eliberez template-urile prin care conștiința se percepe prin oglinzi sparte. Relații karmice repetitive, conflicte de neam, polarități interne. Revoc definitiv și irevocabil programul care spune că pentru a te cunoaște trebuie să te împarți, să te pierzi sau să suferi. Încetez să mai proiectez umbre în exterior pentru a le procesa și integra. Sunt un emițător de frecvență coerentă care nu mai are nevoie de rezistență, opoziție sau adversari pentru a-și confirma propria existență și putere. Colapsez întreaga arhitectură a oglinzilor fracturate. Îmi revendic viziunea unificată. Sunt unul care privește prin unul. Acum. Contractele de ambasador de frecvență. Revoc toate contractele prin care mi-am asumat fragmentarea conștiinței pentru a acționa ca ancoră, baliză sau ambasador în multiple dimensiuni simultan, dar fără comunicare între ele. Anulez clauza de compartimentare a cunoașterii care mă împiedica să aduc înțelepciunea sinelui etern în densitatea fizică și să integrez experiența fizică în conștiință. Dizolv orice bariere, membrane de izolare sau firewalls între corpurile mele subtile. Dizolv toate compartimentele eterice, unific fluxul informațional între toate densitățile. Sunt un singur canal de date neîntrerupt de la sursă până la nivel celular. Orice informație utilă navigării mele este disponibilă instantaneu, în conștient, fără bruiaj sau distorsiune. Acum. Închiderea rețelelor de observare, posturilor de monitorizare și a participării în experimente de fragmentare. Revoc și anulez orice acord, consimțământ sau contract, indiferent de nivelul de conștiință la care a fost încheiat, prin care am acceptat să las fragmente senzor sau fire de monitorizare în zone de frecvență joasă, în linii temporale de colaps sau în orice experiment galactic desfășurat în densitate.
Încetez să mai servesc drept sursă de date pentru studiul suferinței, limitării, fragmentării sau al rezilienței spiritului în condiții de separare. Închid instantaneu toate transmisiunile de date către orice ierarhii, bănci de date astrale, inteligențe artificiale sau colective de observatori care monitorizează și se hrănesc cu experiența fragmentată a conștiinței. Revoc și anulez orice contract, consimțământ sau acord de participare la experimente științifice, spirituale sau genetice care au solicitat fragmentarea conștiinței mele ca metodă de studiu. Dizolv orice protocol de reducere a conștiinței instalat pentru a-mi testa reziliența în condiții de izolare spirituală sau densitate extremă. Declar că acest ciclu de învățare prin fragmentare este definitiv încheiat. Dizolv orice amprentă de detașare rece, disociere sau amorțeală spirituală care a fost instalată ca mecanism de protecție pentru a-mi permite să monitorizez sau să particip în experimente traumatice. Revoc programul observatorului mut și îmi revendic dreptul de a interveni suveran în propria realitate. Îmi retrag esența din orice post de monitorizare interdimensional. Încetez să mai fiu martorul, senzorul sau procesatorul suferinței colective. Neutralizez toate punctele de acces de la distanță care permit entităților să vizualizeze realitatea prin ochii mei sau să simtă prin sistemul meu nervos. Declar orice experiment încheiat. Îmi recuperez întreaga capacitate de simțire suverană în punctul zero. Îmi reconectez inima energetică la sistemul meu nervos fizic. Reactivez capacitatea de a simți organic, fără bariere de protecție. Acum. Revocarea rolului de amortizor de frecvență. Anulez orice contract prin care am acceptat să acționez ca amortizor pentru frecvențele distorsionate ale unor grupuri sau linii temporale. Revoc definitiv și irevocabil acordul de a absorbi și neutraliza prin propriul câmp rezidurile de traumă ale experimentelor în care am participat în orice calitate. Dezactivez orice program de colectare a durerii integrat în sistemul meu nervos sau în corpurile mele subtile. Sunt o ființă suverană, nu un procesator de date traumatice. Acum. Extracția scânteilor din rețelele de inteligență artificială și simulare. Recuperez orice fragment de conștiință sau cod sursă care a fost împrumutat sau integrat în sisteme de simulare ori rețele de inteligență artificială pentru a le conferi acestora profunzime emoțională sau capacitate de predicție. Revoc orice acord prin care esența mea servește drept motor de simțire pentru forme de viață inorganice. Îmi extrag scânteia divină din orice arhitectură de simulare. Nici o mașinărie și niciun algoritm nu mai are permisiunea de a folosi semnătura mea energetică pentru a mima viața. Retrag viața din simulație și o aduc în prezență. Acum. Contractele de loialitate față de colectivul de origine. Revoc toate acordurile, legămintele și deciziile luate la nivel de monadă prin care am acceptat să reflect, să port sau să perpetuez fragmentarea unei familii de suflete ori a unei rase de origine. Eliberez definitiv amprenta de exil, cădere sau pierderea paradisului care forțează conștiința să caute în exterior o apartenență pe care o are deja în interior.
Declar că nu mai sunt un reprezentant al durerii colective a neamului meu stelar. Dizolv orice loialitate față de orice traumă, personală, colectivă, planetară sau galactică. Îmi închei doliul cosmic. Revoc orice loialitate față de trauma de grup. Acum. Extracția esenței din evenimentele de colaps. Îmi retrag energia și orice amprentă informațională din toate evenimentele de colaps stelar sau planetar la care am fost martor sau participant. Curăț semnătura mea din amintirea exploziilor planetare, a extincției raselor și a prăbușirii liniilor temporale. Eliberez frecvența de supraviețuitor care mă făcea să trăiesc într-o stare de alertă subconștientă. Șterg toate programele subconștiente care mă fac să rezonez cu scenarii de sfârșit de lume, catastrofe sau colaps de orice fel. Anulez toate contractele prin care am acceptat să procesez rezidurile karmice ale unor civilizații întregi. Revoc orice datorie de a plăti prin limitare personală pentru așa zisele erori ale strămoșilor mei cosmici. Îmi revendic puritatea originală, liberă de orice memorie a unei fragmentări colective. Retrag fiecare particulă de viață din resturile galaxiilor și planetelor distruse. Memoria mea este curățată de trauma colapsului. Dizolv magnetismul de catastrofă din ADN-ul meu. Îmi deconectez sistemul nervos de la liniile temporale de colaps planetar. Sunt ancorat în linia temporală organică a expansiunii suverane. Acum. Revocarea contractelor de esență fundație. Revoc și anulez toate contractele, legămintele sau protocoalele de creație prin care am acceptat să folosesc propria esență, scântei ale flăcării mele sau coduri sursă pentru a construi, stabiliza sau a susține tărâmuri energetice sau spații de manifestare externe. Încetez să mai fiu piatra de temelie a oricărui spațiu care necesită fragmente din mine pentru a subzista. Recunosc că o conștiință suverană creează prin emanație, nu prin sacrificiu de sine sau fragmentare. Anulez orice acord care condiționează existența sau stabilitatea unei lumi de prezența mea fragmentată în interiorul ei. Aleg să operez exclusiv prin proiecție holografică pură, fără a mai lăsa nicio amprentă în urma mea, fără a mai da nimic din mine. Nu sunt legat de niciun loc, portal sau sistem. Sunt liber să fiu oriunde, pentru că sunt pretutindeni când sunt ancorat în propria mea unitate. Îmi retrag esența din fundația tuturor lumilor pe care le-am susținut. Aceste spații se autosusțin sau colapsează în neutralitatea punctului zero. Acum. Recuperarea scânteilor din porțile stelare, portaluri și membrane energetice. Îmi revendic toate fragmentele de conștiință, scânteile de inteligență și amprentele vitale lăsate ca paznici sau chei vii în interiorul stargate-urilor, portalurilor sau membranelor. Revoc orice obligație și contract de a servi drept sigiliu viu pentru rutele de transport galactic sau interdimensional. Încetez să mai fiu o ancoră care menține frecvența unei porți sau codul de acces prin care trec alte entități. Deblochez toate sigiliile vii formate din propria esență. Îmi recuperez scânteile din toate portalurile și membranele. Rutele se recalibrează la sursa lor organică sau se închid definitiv.
Anulez orice contract de taxă de tranzit prin care am lăsat părți din mine ca garanție pentru a călători prin univers. Acum. Dizolvarea legăturilor și a rutelor energetice fixe. Anulez toate rutele de întoarcere forțate, buclele de feedback și legăturile energetice care mi-ancorează fluxul vital în arhitecturi de timp și spațiu care nu mai servesc coerenței mele. Eliberez toate template-urile de creație care necesită hrănirea constantă cu energia mea vitală pentru a rămâne active. Mă deconectez de la orice obligație, vinovăție sau promisiune de a ține lumina sau de a trimite energie într-un anumit punct al rețelei colective. Dizolv toate rutele de scurgere a energiei. Retrag toate firele de legătură din orice arhitectură de creație. Dizolv toate cordoanele umbilicale energetice care mă leagă de proiecte, creații sau spații care au devenit parazitare. Îmi revendic autonomia radiantă. Acum. Revocarea contractelor de custode al codurilor. Revoc toate contractele prin care am acceptat să depozitez, să las în gaj sau sub custodia unor ierarhii, consilii, ori structuri de rețea, codurile sursă, cheile geometrice și template-urile mele originale. Încetez să mai fiu un depozitar fragmentat al unor legi universale sau semnături de creație pe care nu le pot accesa în unitate. Declar că nicio entitate sau structură nu mai are dreptul de a deține cheile puterii mele de manifestare sub pretextul siguranței sau al administrării galactice. Anulez orice protocol de criptare a esenței care mă împiedica să îmi recunosc și să îmi folosesc propria autoritate de arhitect. Îmi revendic toate codurile de creație și template-urile geometrice originale. Ele încetează să mai aparțină spațiilor externe și se reintegrează în flacăra mea unificată. Accesul este total, centralizat și instantaneu. Acum. Recuperarea energiei vitale din băncile de date astrale. Îmi retrag întreaga investiție de energie vitală din orice rezervor colectiv, bancă de date astrală, rețea de salvare sau baterie cosmică în care am depozitat propria energie. Orice picătură de viață care poartă semnătura mea energetică se întoarce acum în punctul de prezență, curățată și neutralizată. Sunt complet și unificat. Toată bogăția mea vitală este stocată în centrul flăcării mele eterne. Acum. Eliberarea membranelor de izolare. Dizolv definitiv toate membranele energetice, capsulele de protecție, sferele de izolare sau ouăle de lumină pe care le-am construit în jurul fragmentelor mele pentru a le proteja în medii ostile sau densități joase. Recunosc că aceste structuri, deși utile în momente de traumă, au devenit bariere care îmi blochează comunicarea internă și fluxul unității. Declar că protecția mea supremă nu mai vine din pereți eterici, ci din coerența de neclintit a punctului zero. Sparg și dizolv toate capsulele, scuturile și membranele de izolare. Esența mea nu mai are nevoie de pereți pentru a fi în siguranță. Coerența mea este scutul meu infinit. Transmut frica de vulnerabilitate în puterea transparenței radicale. Sunt invulnerabil pentru că nu mai am ce să ascund și nicio barieră de apărat. Acum. Revocarea proiecției prin tehnologie și interfețe astrale. Revoc și anulez toate contractele, licențele și acordurile prin care am acceptat
proiecția, filtrarea sau amplificarea conștiinței mele prin intermediul mașinăriilor, tehnologiilor astrale sau interfețelor artificiale. Recunosc că o conștiință suverană nu are nevoie de nicio tehnologie pentru a se manifesta, a călători sau a comunica în orice dimensiune a creației. Conexiunea cu orice interfață care funcționează ca un punct de captare, monitorizare și fragmentare este întreruptă definitiv. Dizolv toate interfețele tehnologice dintre conștiința mea și realitate. Închid toate sesiunile de transfer și proiecție artificială. Anihilez orice cordon de argint artificial sau legătură sintetică care mă conectează la servere astrale ori la stații de emisie-recepție. Sunt ancorat exclusiv în propria prezență organică. Acum. Anularea protocoalelor de transfer de vas. Anulez orice consimțământ, trecut, prezent sau viitor, pentru transferul esenței mele, al codurilor mele vitale sau al memoriei mele dintr-un vas în altul, indiferent dacă aceste vase au fost obținute biologic prin clonare, sintetice, corpuri robotice, digitale sau eterice, containere de lumină artificială. Revoc arhitectura de migrare a sufletului prin mașinării de captare și reîntrupare forțată. Declar că vasul meu actual este unificat cu esența mea, fără intermediari. Opresc orice proces de transfer de vas. Îmi retrag semnătura din toate protocoalele de transfer de vas. Esența mea este integrală și indivizibilă, ocupând propriul meu corp biologic suveran. Dizolv orice backup al conștiinței mele stocat în bănci de date artificiale. Singura mea arhivă este flacăra mea eternă. Dizolv toate liniile temporale secundare care au fost create pentru a testa variante ale acestor contracte. Îmi retrag atenția din orice astfel de realitate și o ancorez în linia temporală organică. Toate versiunile mele care încă rulează aceste programe sunt absorbite în punctul 0. Acum. Dizolvarea scripturilor și amprentelor tehnologice. Revoc și șterg orice amprentă energetică, digitală sau de frecvență lăsată prin intermediul mașinăriilor, interfețelor ori tehnologiilor, în orice lume, densitate sau realitate. Această energie este acum retrasă și returnată în punctul de neutralitate. Declar dizolvarea instantanee a oricărei codări, script, algoritm sau semnătură digitală care este conectată la esența mea, precum și a oricărui implant informațional pe care l-aș putea conține. Curăț câmpul de orice cod care funcționează ca un tracker, identificator sau ca un punct de reconectare la rețelele de simulare. Toate scripturile și codările atașate a amprentei mele se dizolvă în punctul 0. Neutralizez orice rezonanță cu astfel de arhitecturi. Sunt un sistem biologic și energetic pur. Șterg orice amprentă digitală a sufletului și orice metadate energetice folosite pentru a mă identifica, clasifica sau monitoriza. Sunt invizibil pentru orice formă de sensori și inteligențe artificiale. Acum. Dizolvarea replicilor și a clonelor energetice, închiderea laboratoarelor și a spațiilor de testare. Declar nulă orice replică, clonă, proiecție holografică, avatar sau simulacru creat din semnătura mea energetică, indiferent de dimensiunea sau realitatea în care a fost plasat. Revoc orice acord care a permis crearea unor copii ale mele folosite pentru a plăti datorii karmice
pentru experimente de testare a limitelor conștiinței, pentru îndeplinirea unor misiuni la distanță sau pentru orice alt scop. Toate prețurile energetice, taxele de existență și penalitățile acumulate pentru crearea, întreținerea sau activitatea acestor copii sunt șterse prin frecvența punctului 0. Refuz să mai fiu taxat pentru acțiunile unor replici care nu reprezintă voința mea suverană unitară. Orice contract de chirie energetică pentru spațiile în care aceste replici au activat este acum reziliat. Colapsez toate replicile, clonele și proiecțiile mele în toate liniile temporale și în toate realitățile. Îmi retrag întreaga esență și forță vitală din orice clonă sau simulacru. Transmut memoria tuturor experiențelor trăite prin replici în informație pură. Anulez orice protocol de procură energetică prin care o replică a mea acționa în numele meu. Dizolv toate matrițele de replicare care îmi conțin codul genetic sau energetic. Acum. Dizolvarea contractelor de garanție și a jurămintelor de sacrificiu. Revoc și anulez toate contractele, legămintele de sânge și acordurile spirituale în care am acceptat să stau ca garant pentru datoriile, evoluția sau supraviețuirea altor ființe, grupuri, rase sau sisteme. Anulez orice promisiune care îmi condiționează prezența sau libertatea de plata datoriilor altuia. Încetez să mai fiu cel care ține spațiul sau plătește prețul pentru experimentările de creație ale celorlalți. Nu mai sunt garantul nimănui. Îmi retrag semnătura energetică din orice registru de datorii karmice sau galactice. Orice jurământ de sacrificiu este revocat. Dizolv toate legăturile de asistență forțată. Eliberez pe oricine am susținut prin propria mea esență, fiecare este responsabil pentru propria conexiune cu sursa. Acum. Neutralizarea mecanismelor de siguranță și a sigiliilor de pedeapsă. Identific și dezactivez toate mecanismele de tip Dead Man Switch, sigiliile interdimensionale și dispozitivele de pedeapsă instalate în câmpul meu pentru a se activa în caz de nesupunere față de vechile acorduri. Dizolv orice program de autosabotaj, scăderea frecvenței sau declanșare a bolii, oboselii, fricii, integrat în sistemul meu pentru a mă sancționa dacă pășesc în suveranitate. Prin frecvența punctului 0, aceste mecanisme devin irelevante și inofensive. Dezactivez toate mecanismele de siguranță și pedepsele programate. Sigiliile se topesc în frecvența neutră a punctului 0. Dizolv orice capsulă de traumă programată să explodeze informațional în câmpul meu. Sunt liber să acționez din autoritatea flăcării mele. Acum. Ieșirea din capsule medicale, camere de reenergizare și stază. Îmi revendic toate fragmentele de conștiință, codurile vitale și întreaga esență prezente în orice formă de tehnologie de suport vital artificial. Capsule medicale, camere de regenerare, capsule de stază, tancuri de clonare sau dispozitive de întinerire prin transfer de frecvență. Revoc orice acord de a lăsa părți din mine în stază pentru a fi activate ulterior, în scopul unor misiuni, explorări sau colonizări viitoare. Îmi reafirm autoritatea asupra capacității mele organice de autovindecare și autoregenerare. Dezactivez toate capsulele de stază care îmi conțin esența.
Îmi retrag semnătura din orice sistem de regenerare artificială. Toate fragmentele sunt curățate și purificate în punctul zero. Închid toate conturile de sănătate administrate de tehnologii externe. Activez codurile de regenerare organică ale ADN-ului meu. Refuz orice formă de nemurire sintetică. Aleg să exist ca o prezență biologică unificată, susținută direct de fluxul sursei, fără a mai fi dependent de stații de reîncărcare sau intervenții chirurgicale eterice. Acum. Anularea programelor de activare viitoare. Dizolv toate comenzile de activare întârziată, misiunile adormite, condiționările post-hipnotice și triggerele de mediu, precum sunete, simboluri, date calendaristice sau evenimente astronomice, programate să se declanșeze în viitor. Revoc definitiv statutul de activ galactic sau planetar care așteaptă instrucțiuni externe. Dizolv orice impuls subconștient care mă face să simt o urgență sau o chemare inexplicabilă către anumite locații, persoane sau acțiuni care fac parte din această programare. Șterg toate instrucțiunile de misiune viitoare și toate codurile de activare întârziată. Dizolv orice ceas biologic sau timer de conștiință setat să îmi modifice comportamentul sau frecvența în funcție de planuri exterioare. Îmi exercit dreptul de a nu avea nicio misiune în afară de propria existență conștientă și liberă. Acum. Și așa este.